Mă bucur că putem să continuăm studiul nostru biblic despre lecții de credință din cartea lui Iosua și avem astăzi subtitlul Iosua și Caleb, uriași ai credinței. Știm că încrederea și credința se poate exercita doar în spiritul nostru. El are nevoie de informații pe care poate doar să le preia din Dumnezeu, pentru că numai acolo se potrivesc cu ceea ce el are nevoie. Pentru ca el să le poată coordona bine și să își facă gândurile, el are nevoie să aibă o scară, o unitate de măsură în care se încrede, ca apoi prin credință să poată prelua informația. Dacă informația este preluată printr-o încredere obiectivă, adică credința se bazează pe ceva obiectiv, ceva absolut, atunci credința este mântuitoare și este bună. Dacă însă credința se bazează pe o scară subiectivă, se încrede în ceva care este mișcător, se numește prezumție și e tot o preluare a informației, dar se preia într-un mod greșit. În credința adevărată se consideră, când citim Biblia, atât timpul cât și condițiile locale, pe cât acolo unde este prezumția, noi putem să ne scoatem din Biblie ceea ce fiecare crede că e pentru el o nevoie. Acum am văzut că putem exercita încredere și credință în spiritul nostru în două locuri. Odată în inimă, adică în subconștient, unde identitatea determină atât încrederea cât și credința, și în rațiune, unde, pe baza conștiinței, putem în mod conștient să zicem, asta este de încredere și asta este o credință reală. Deci ne uităm întâi în subconștient, acolo Adam a avut adevărul și el se încredea și ne încredem dacă avem adevărul în Dumnezeu, fără doar și poate, într-un mod inconștient. Dacă avem minciuna, atunci ne încredem iarăși printr-un proces automat și inconștient în oameni. Și în cine ne încredem, pe acela și credem. De aceea când ne-am încrede în Dumnezeu, l-am crede pe Dumnezeu. Ne încredem în oameni datorită minciunii, noi credem cuvintele oamenilor și ne bazăm pe propria noastră judecată ca am vedea lucrurile corect. Și acum, pentru că noi ne naștem cu această minciună, în mod automat ne încredem în oameni și le credem cuvintele și faptele. Am văzut aceasta și o tot repet, acest proces subconștient este acela care determină tot ce există în viața noastră. Și dacă rămâne minciuna aici, nu avem nicio șansă vreodată să vedem lucrurile corect. Ci fiecare om se va autodistruge mai devreme sau mai târziu. De aceea, mântuirea, Dumnezeu a făcut-o să fie posibilă în rațiune. Acolo putem, în conștiință, să punem baza pentru un standard conștient, adică pe niște lucruri care le-am trăit, care le-am verificat, care așa sunt, pentru că nimeni nu le poate schimba, legea, structuri și așa mai departe, pentru a se încrede în Dumnezeu și astfel înțelege și corect cuvântul său. Și îl pune în aplicare prin aceea că îl crede. Deci aici este procesul mântuitor care trebuie să aibă loc în mod conștient. Adică eu trebuie să verific gândul care vine din subconștient și să văd, chiar îmi sugerează adevărul? Și apoi, când văd că mă păcălește, să-i dau drumul, adică să-l elimin, pentru că mă distruge. De aceea trebuie să înțeleg în rațiune unde este adevărul, ce se poate și ce nu se poate. Pentru că inima aceasta, minciuna aceasta, este caracterizată că întotdeauna încearcă ceva ce nu se poate. De aceea crucea este hotărătoare să-i dau drumul la eroare și să pun în loc, sau Duhul Sfânt apoi preia locul, aducându-ne viața nouă a Domnului Hristos și atunci prin El
noi ne încredem și credem pe Dumnezeu. Aceasta e procesul de mântuire. În profunzime, totul depinde cine sunt, pentru că cine sunt determină în cine mă încred și pe cine cred. Asta este hotărător să înțelegem, pentru că destinul omului este în ăla în care se încrede și pe care crede. În mod absolut este acest lucru. Și acum avem lecțiunea despre Iosua și Caleb, uriași ai credinței. Ei sunt doi din acei 12 iscoade care merg în țara Canaanului și scodesc Canaanul 40 de zile, fiecare în locuri diferite, și vin cu toții înapoi cu un mesaj într-un anumit fel unanim. Adică țara este perfectă. Aduc acest strugure pe care doi oameni trebuie să-l ducă. Ba, dacă ne plac strugurii și am avea așa o viță în curte că un singur ciorchine trebuie cărat, dus de doi oameni, ne-am bucurat. Ei au trăit și ei în țara Gosn, acolo în Egipt, nu cred că era sărăcie, însă ce au găsit în Canaan nu se compara. Și au venit cu bucurie și au arătat dovezi că țara, într-adevăr, este bună. Este o țară în care curge miere și lapte. Și acolo descriu lucrurile, însă 10 din ei nu sunt cu un raport ca și ceilalți 2. 10 din ei sunt, așa zis, negativi. Zic, acolo am văzut oameni care n-avem cum să-i învingem. Iar în versetul 30 din Numeri 13, Caleb a potolit poporul care cârtea împotriva lui Moise. El a zis, haidem să ne suim și să punem mâna pe țară, căci vom fi biruitori. 1-10, nu? Iar ce fac acești 10 bărbați? Dar bărbații care fuseseră împreună cu el au zis, nu putem să ne suim împotriva poporului acestuia, căci este mai tare decât noi. Deci, ei văd ce privește ochiul. Și, din punct de vedere poate realistic, așa zis, da. Însă, și-au înnegrit înaintea copiilor lui Israel țara pe care o iscodiseră. Ei au zis, țara pe care am străbătut-o ca să o iscodim este o țară care mănâncă pe locuitorii ei. Toți aceia pe care i-am văzut acolo sunt oameni de statură înaltă. Și dacă mai luăm și versetul 33, apoi am mai văzut în ea pe uriașii, pe copiii lui Anac, care se trag din neamul uriașilor înaintea noastră și față de ei parcă eram niște lăcuste. Deci, s-ar putea poate să fie exagerat și cu siguranță exagerează, dar ei arată lucruri, cum să zic, ceea ce au văzut. Și zic în niciun caz să nu vă gândiți că această țară o putem lua să fie țara noastră. Și cum reacționează poporul? Când Caleb și Iosua dau un raport clar, iată ce se întâmplă. Toată adunarea a ridicat glasul și a început să țipe. Și poporul a plâns în noaptea aceea. Deci, e țara faină, dar nu putem să mergem. Toți copiii lui Israel au cârtit împotriva lui Moise și Aron în toată adunarea le-a zis, de ce nu am fi murit noi în țara Egiptului? Sau de ce nu am fi murit în pustiul acesta? Pentru ce ne duce Domnul în țara aceasta în care vom cădea uciși de sabie,
iar nevestele noastre și copilașii noștri vor fi de jaf. Nu este oare mai bine să ne întoarcem în Egipt? Și au zis unul altuia, să ne alegem o căpetenie și să ne întoarcem în Egipt. Iată ce reacție. Iată ce face Moise și Aron. Au căzut pe față la pământ în fața întregii adunări a copilului Israel, care era strânsă la oaltă. Și dintre cei care iscodiseră țara, Iosua, fiul lui Nun, și Caleb, fiul lui Iefune, și-au rupt hainele. Și au vorbit astfel întregii adunări a copilului Israel. Țara pe care am străbătit-o noi ca să o iscodim este o țară foarte bună, minunată. Dacă Domnul va fi binevoitor cu noi, ne va duce în țara aceasta și ne-o va da. Este o țară în care curge lapte și miere. Numai nu vă zăzvătiți împotriva Domnului și nu vă temeți de oamenii din țara aceea, căci îi vom mânca. Și Luther traduce ca pâinea. Ca pâinea. Ei nu mai au niciun sprijin. Domnul este cu noi. Nu vă temeți de ei. Au fost impresionați poporul? Toată adunarea a vorbit să-i ucidă cu pietre, când slava Domnului s-a arătat peste cortul întâlnirii înaintea tuturor copiilor lui Israel. Acum intervine Dumnezeu, pentru că erau să-i ucidă cei doi bărbați care erau credincioși. Dumnezeu intervine, cunoaștem circumstanța și El vrea să schimbe, lasă acolo să spune lui Moise, lasă-mă că te fac pe tine popor mare. Moise zice, nu se poate, ce vor zice neamul și așa. Și Domnul zice, ok, va trebui să se întoarcă în pustie. Pentru 40 de ani. O zi pentru ea 40 de zile. Iar pentru că robul meu Caleb a fost însuflețit de un alt duh și a urmat în totul calea mea, îi voi face să intre în țara în care s-a dus și urmașii lui o vor stăpâni. Însă necredincioșii de peste 20 de ani nu veți intra în țara pe care jurasem că vă voi da să o locuiți, afară de Caleb, fiul lui Iefune, și Iosua, fiul lui Nun. Iată judecata lui Dumnezeu. Și acum intervine ceea ce avem un exemplu foarte bun de prezumție. Poporul acum deodată zice, păi nu mergem iarăși înapoi, sau 40 de ani să murim în pustie, așa cum ei și-au dorit. Zice, nu, mergem să cucerim țara. Și se suie împotriva lui Dumnezeu. Dar nu ai cum să ai biruință fără Dumnezeu. Și ei au fost omorâți. Dumnezeu a adus judecata asupra celor 10 iscoade. Ei au murit acolo pe loc pentru că au trecut dincolo de întoarcere. Pentru că ei, în ciuda multor dovezi, au instigat poporul la necredință. Haideți să vedem cum se afla încrederea și necredința celor 10 iscoade și a poporului. Pentru că totul se află aici. Inima neschimbată, modul în care s-au născut. Deci nu aveau inima schimbată, au rămas așa cum s-au născut. Minciuna era în inima lor, încrederea era în oameni și credeau ce vedeau că așa este. Oamenii ceilalți sunt mai tari ca noi, sunt uriași. Că s-au născut așa nu este o vină, pentru că fiecare așa ne-am născut. Dar acum, ce au neglijat ei? Și n-au fost bărbați oarecare, pentru că Moise i-a ales din fiecare seminție un om destoinic. N-au fost aleși cineva, să zicem așa, simplu ci a fost aleși oameni destoinici care să meargă, oameni ai poate și iscusiți în inteligență, poate și în luptă. Deci nu s-au dus iscoadele, adică nu erau iscoadele niște oameni cu handicap. Da? Unde a fost
greșeala lor. În rațiune, unde conștiința se poate baza pe un standard conștient, în ciuda numeroaselor dovezi că Dumnezeu este demn de încredere. Câte dovezi au avut? Plăgile în Egipt. Acolo a început. Moartea primilor născuți. Salvarea lor. Dumnezeu zice aici în Numeri 14, de 10 ori m-au ispitit. Dovezi ale prezenței lui Dumnezeu. Lucruri care n-ai cum să le negi. Le aveau în față. Dar nu au pus acolo aceste dovezi pe care ei să se încreadă în Dumnezeu. Deci nu și-au îndreptat încrederea în Dumnezeu în mod conștient. Și astfel, evident, nici cuvântul lui nu l-au putut crede. Pentru că Dumnezeu le-a spus, Dumnezeu i-a scos din Egipt, Dumnezeu i-a condus, aveau prezența lui Dumnezeu acolo. Deci, ei au trăit toate acele lucruri, dar nu au pus acea bază în conștientul lor. Să zică, indiferent ce îmi spune inima mea, adică văd cu acest ochi, văd uriașii, văd toate acelea, dar nu au fost acolo obișnuit să-l distrugă. Nu au pus acel lucru în aplicare. Nu. Ei au rămas în inima neschimbată. Pentru că atunci când îți pui încrederea conștient pe ceva neschimbător, prin credință dăm drumul la eroare și o schimbăm. Ei, deși pe din afară erau iscusiți, erau bine văzuți, aveau un nume bun în neamul lor, însă în inima lor, dar și în rațiunea lor, încrederea și credința în Dumnezeu lipsea. Și acum se pune întrebarea, au ei o scuză? De ce nu au scuză? De ce Dumnezeu îi judecă imediat pe loc și mor? De ce nu au scuză? Pentru că aveau, datorită și capacitățile lor, toate dovezile că puteau să se încreadă și să-L creadă pe Dumnezeu. Au neglijat, am putea spune, sau au respins lucrurile. Pentru ei, totul s-a terminat. Însă poporului, care nu era așa de iscusit, să zicem așa, Dumnezeu îi dă o șansă de 40 de ani să-și revendice eventual problemele. Să-și vadă în cine se încrede și ce crede. Dar în ziua judecății, datorită faptului că Dumnezeu ne-a dat rațiune, ne dă standarde clare pe care putem să le punem acolo în mod conștient, în conștiința noastră. Și ori de câte ori inima ne-ar încerca să ne fenteze, am zice, stai așa, avem un standard, avem un sistem de alarmă. Ceea ce inima sugează nu este bun și am pune crucea în aplicare. Exact cum au făcut Iosua și Caleb. Cum arăta încrederea și credința lor? Și ei, născuți ca toți ceilalți oameni, cu eroarea în inimă, încrederea era în oameni și credeau pe oameni. Nu, este o deosebire aici. Pentru că asta e legea eredității. Deosebirea este în rațiune, unde ei și-au folosit conștiința și și-au construit un standard conștient bazat pe experiențele lor cu Dumnezeu. Adică ei au trăit tot ce a făcut Dumnezeu. Ei îl vedeau pe Dumnezeu în acea stâlp de foc și acel nor ziua. Ei s-au convins
în rațiunea lor că Dumnezeu este demn de încredere. De aceea, ei în timp, învățând în acești 2 ani, au pus acea bază, deși au putut pune toată încrederea în Dumnezeu. Și atunci, evident, dacă te bazezi pe ceva absolut, pe ceea ce ai verificat, asta nu este credința. Credința este pentru ceva viitor. Când ei zic, îi vom mânca ca pâinea, atunci ei cred ceva în viitor. Și astfel în cuvântul lui Dumnezeu, le-a fost credința. N-au dat niciun fel de îndoială că Dumnezeu fiind cu ei, ei vor birui pe cananiți. Deși n-au văzut și ei uriașii, Caleb nu i-a văzut? I-a văzut. Dar el și-a pus inima de a răstignit-o și a răstignit minciuna. Și Duhul Sfânt a luat locul. De aceea Dumnezeu îi spune, este un alt Duh în el. De ce? Este Duhul lui Dumnezeu în el. El are o claritate în inima sa unde Duhul lui Dumnezeu a luat locul firii. Și el acolo se încrede acum automat în Dumnezeu și crede cuvântul. Deci are o unitate între rațiune și inimă. Și când această ușă stricată s-a înlocuit de tot prin adevărul că suntem copii de Dumnezeu, atunci mântuirea a fost realizată. Atunci rațiunea și inima sunt identice. Nu mai există niciun conflict. Nu mai există nicio luptă interioară. Pentru că lupta s-a sfârșit. În subconștient mă încred în Dumnezeu, așa cum s-a încrezut Adam și Eva, și în conștient la fel. Deci asta este procesul de mântuire. Este baza mântuirii. Mai simplu nu pot să o explic, dar dacă asta înțelegem și știm că aici se dă bătălia ca să batem împotriva firii, împotriva minciunii care vrea să ne păcălească. Și ne păcălește mereu. De aceea Pavel zice în Evrei 12:1, cu păcatul care ne înfășoară așa lezne, pentru că vine de aici. Dar dacă punem aici baza, și atunci credința în cuvântul lui Dumnezeu este clar. Haideți să vedem dacă răsplata încrederii în Dumnezeu și a credinței în cuvântul Său există. În Iosua 14:7 sunt 45 de ani mai târziu, cum citim. Și iată că vine Caleb la Iosua. Și este o întâlnire frumoasă, foarte plăcută să citim conversația. Citez de la versetul 7. Eram în vârstă de 40 de ani când m-a trimis Moise, robul Domnului, din Kadesh Barnea ca să-i scodesc țara și i-am adus știri așa cum îmi spunea inima mea curată. Acum, traducerile sunt diferite. În germană, Luther traduce, am făcut-o cu toată conștiința. Adică ceva conștient. Am arătat lucrurile exact așa cum sunt. Frații mei care se suiseră împreună cu mine au tăiat inima poporului, dar eu am urmat în totul calea Domnului Dumnezeului meu. Deci el este conștient că este urmaș al lui Dumnezeu, pentru că are acolo în rațiune claritate. Și în ziua aceea Moise a jurat și a zis, țara în care a călcat piciorul tău va fi moștenirea ta pe vecie, pentru tine și pentru copiii tăi, pentru că ai urmat în totul voia Domnului Dumnezeului meu. Și acum doresc să citesc mai departe câteva versete de la versetul 10. Acum, iată că Domnul m-a ținut în viață, cum a spus. Sunt 45 de ani de când vorbea Domnul astfel prin Moise, când umbla Israel prin pustie, și acum iată
că azi sunt în vârstă de 85 de ani. Și astăzi sunt tot așa de tare ca în ziua când m-a trimis Moise. Am tot atâta putere cât aveam atunci, fie pentru luptă, fie pentru ca să merg în fruntea voastră. Ce poate încrederea în Dumnezeu și credința în cuvântul Lui să fac? Te conservă 45 de ani cu putere de sus. Acest om n-a îmbătrânit pur și simplu. Are o experiență în plus de 45 de ani de încredere și credință. Dar el nu își ia partea celor slabi, ci el alege. Zice, dăm dar muntele acesta despre care a vorbit Domnul pe vremea aceea, căci ai auzit atunci că acolo sunt anachinii ăștia, erau uriași. Caleb nu se lupta cu morile de vânt, adică cu cineva slab. El și-a ales pe cei mai tari. Muntele acestea, căci a auzit atunci că acolo sunt anachinii și că sunt cetăți mari și întărite. Domnul va fi, poate, cu mine și îi voi izgoni, cum a spus Domnul. Și iată ce zice Iosua. Iosua a binecuvântat pe Caleb, fiul lui Iefune, și a dat ca moștenire Hebronul. Astfel, Caleb, fiul lui Iefune, Chenizitul, a avut de moștenire până în ziua de azi Hebronul, pentru că urmase în totul calea Domnului, Dumnezeului lui Israel. Ce descriere a unui bărbat al credinței și al încrederii! Era în mod conștient servul lui Dumnezeu și copilul lui Dumnezeu, acest Caleb. Și ne este un exemplu. Așa cum Pavel ne este un exemplu care, înainte ca să meargă pe drumul spre ghilotină, a zis, eu am luptat lupta cea bună. Am păstrat credința. Mie mi este pusă deoparte cununa vieții, pe care mi s-a pregătit de Dumnezeu și care a dat Dumnezeu la toți aceia care, ca și El, biruiesc. Este o slujire conștientă. Nu este el în nicio îndoială. El se duce la ghilotină, dar viața lui e în siguranță. N-are îndoială că oare va învia sau nu. Pentru el lucrurile sunt clare. Iată că aceasta este oferta lui Dumnezeu nouă tuturor. E o ofertă clară. Este una rațională. Una care trebuie să o pricepem în rațiune și în conștiința noastră, să avem acolo capacitatea de a judeca în mod clar și a ști în cine ne încredem și pe cine credem. Poți să ai ceva mai plăcut în viață decât conștientizarea că tu ești copil al lui Dumnezeu? Și eu nu știu dacă există ceva mai frumos ce mi-aș dori ca să se spună și despre mine. Astfel, Horst, fiul lui Iohan, Țigmândreanu, să zic așa, că vine tata din Țigmandru, a avut de moștenire sau a primit moștenirea vieții veșnice și Canaanul ceresc. Pentru că urmase în totul calea Domnului, Dumnezeului lui Israel. Există un lucru mai mare decât acesta. Dumnezeu să-ți dea așa o caracteristică pentru că ai urmat în totul
calea Domnului Dumnezeului tău. De aceea, intră în moștenirea ta. Îmi doresc acest lucru, merg spre această țintă, pentru că vreau să-L urmez pe Domnul în toate căile sale. Lupta este mare în mine, dar și biruința este mult mai mare. Pentru că, așa cum Caleb a biruit prin credință, știind foarte clar că el cu Dumnezeu nu poate să dea greș, să fie în achiziții cât de mari. Când Domnul spune, sau Pavel spune, pot totul prin Hristos care mă întărește, atunci el știe că biruința este sigură. De aceea avem lupta, dar vrem să-L urmăm pe Dumnezeu în toate căile sale, pentru ca și despre mine și tine să se spună ce s-a spus de Caleb, pentru că urmase în totul calea Domnului Dumnezeului lui Israel. Amin.